Următoarea noastră invitată este Alexandra Cononova, violonistă, și mă bucur că în sfârșit ne vedem față în față, Alexandra. Mi pare că noi nu ne-am mai văzut față în față. Ne-am mai văzut? Nu, cred că ne-am mai văzut, dar a fost înainte de pandemie, înainte de toate, întâmplările de ziua de azi, să zicem așa. Îmi pare bine să te revăd. Felicitări cu ziua îndrăgostiților. Cu ei spune tu acum te iubesc? Sau cu ei spus astăzi te iubesc? I-am spus astăzi că îl iubesc partenerului, spun părinților, familiei, că iubesc până la cer, fiul meu care este în spate aici și ne urmărește din culise, că îl iubesc foarte mult. Îmi iubesc viața, îmi iubesc profesia, iubesc prietenii, oamenii care sunt alături, tot viața iubesc, o iubesc, asta este cel mai important. Tare frumos! Iubești și vioara asta, mă gândesc așa. Da, da, asta a fost de dragoste la prima vedere. Știi bine că am avut situația neplăcută cu vioara anul trecut. Bine, ce a fost, a fost și a trecut. E aceeași vioară? Nu este aceeași vioară, este o vioară cu atât mai specială cu cât a fost făcută de un meșter moldovenesc aici, la Chișinău, pentru mine special. Vioara o cheamă Alexandra, făcută de meșterul nostru artizanal, Mihail Bârlădean. Este o vioară făcută anul trecut, deci 22, vioară care a fost procurată de către Filarmonica Națională cu suportul Ministerului Culturii. Dat fiind faptul că această vioară a fost făcută pentru mine, gândită pentru mine și este instrumentul meu de lucru în Republică, pentru mine este o mare responsabilitate și o mare onoare, ca fiind într-așa, o să zicem, vârstă fragedă, dacă pot să-mi permit, că nu, bine, clar că am și eu ceva merite, dar totuși să-ți facă cineva ție o vioară personal și să ai un instrument al tău în țara ta, este o mare recunoștință și o mare responsabilitate. Și da, este dragoste la prima vedere și chiar oamenii care nu sunt la curent încă, cred că cânt la vioara mea Guadagnini, care datează din 1785. Nu, este o vioară din 22, care este o bombă de sunet, care este o bombă de suflet, sunet și toate atributele care ar trebui să aibă un instrument și profit de această ocazie să vă zic că acest instrument va răsuna în data de 7 martie cu Orchestra Simfonică a Filarmonicii în cadrul Festivalului Mărțișor. Să avem mai mult public în sală, să audă ce bijuterie, ce miracol a creat domnul Bârlădean. Ce frumos! Da. Și Alexandra, ca să fac o legătură cu masterclass-urile pe care le susțin în perioada asta la Chișinău, tot cu vioara asta. Tot cu vioara asta. Precum știi, am mai vorbit și pe online. Eu am o fundație de caritate, Arta Vie, care există acum de 4 ani, cu care am fost foarte activ înainte de pandemie. Am cântat concerte în instituțiile sociale cu oameni defavorizați. Mergeam cu copiii care făceau concerte, aveau o bursă, dar după COVID și după toate restricțiile pe care le-am avut, cu părere de rău, această activitate nu mai există. Astăzi este foarte greu și noi am hotărât să reformatăm și am zis de ce să nu facem masterclass-uri gratuite pentru copiii noștri care sunt foarte talentați, că Moldova are talent enorm, și să fie profesorii, să fie acei moldoveni prezenți în țară sau plecați peste hotare care au reușit să-și stabilească o carieră sau au ajuns la niște performanțe frumoase, să dea această știință, să poată să transmită această știință și experiență copiilor. Și aceste două zile în care am lucrat de la 9 dimineața și până 5 seara, eu nu cred că în ultimii ani am mai resimțit așa o fericire, pentru că avem copii de la 9 până la 25, eu am 7 studenți. Eu mă implic în fiecare din copil foarte cu mult suflet și sincer, și câteodată când zici ceva și nu se primește, încă o dată nu se primește și la sfârșit iese ceea ce am spus și vezi acest scântei în ochi la elev, nu știu, mai mare fericire cred că nu există pentru un profesor, pentru un dascăl, să zic așa. Dar bine, eu mai modest un pic, eu nu sunt profesor, dar transmit ceea ce pot și când văd că ajută, mă simt cea mai fericită.
fericită. Și până pe ce dată, Alexandra? Deci, noi am început ieri, astăzi deja a fost ziua a doua, mâine, tot în incinta liceului Ciprian Porumbescu, liceul pe care l-am absolvit eu, noi suntem foarte recunoscători direcției liceului, special domnului Valeriu Luță, care cu ospitalitate și profesionalismul dumnealui ne-a oferit spațiu în care să lucrăm fără să fim deranjați. Sălile sunt, sala este plină de fiecare dată și văd că foarte mulți copii vin pentru că sunt doritori de cunoștințe, sunt doritori să audă, să vadă, pentru că trăim totuși într-o eră digitală în care ne vedem mai mult pe Facebook și Instagram decât live. Atunci când văd eu că vin, ești bine, stau cu telefonurile și înregistrează, dar mai bine să înregistreze decât să nu vrea să asculte. Și eu m-am întors în alma mater, că eu am terminat liceul Ciprian Porumbescu și acum stau în rol de profesor în scena în care am cântat practic toate examenele, și de muzică de cameră, și cor, și ansamblu de violoniști. Și în public stă draga mea profesoară doamna Galina Buinovski, ceilalți profesori. Este, are ceva de, știi, ceva fermecător, ceva parcă nu este real. Surrealist, așa. Surrealist, exact. Exact, dar văd că aduce mult, este benefic pentru copii și pentru mine, că și eu învăț cu ei. Deci mâine vom avea iarăși 6 elevi plus o oră în care la orele 12 în sala mică eu voi da, vom face așa ca o tablă rotundă, să zic, unde elevii liceului și nu numai, dacă sunt doritori să vină și alți copii din alte licee sau colegii muzicale, să vină și ei, să stăm la o vorbă, să stăm la taclale. Da. Eu răspund la întrebări. Așa, un Q&A, știi cum se face? Da, da, da. Și joi seara, la orele 5, la orele 17, va avea loc concertul de gală cu cei 6 participanți, îi vom prezenta, vom decerna diplome și vom încheia acest frumos proiect, care a fost unul din, deci primul nostru proiect, care până acum se petrece cu mare succes și, da, este un mare eveniment pentru mine personal. Și te gândești deja, Alexandra, la ediția de anul viitor? Ai vrea să-l continui cu siguranță? Nu este ediție de anul viitor. Masterclass-urile noastre au fost anunțate ca masterclass-uri, ca o serie de masterclass-uri continue. Uh-huh. Și eu pot deja să dezvălui, cu permisiunea următorului nostru profesor, că următorul masterclass se va ține în martie acest an. Va fi un masterclass de canto. Profesoarea noastră, marea cântăreață, Natalia Tanasi, va veni și va activa în cadrul fundației noastre pentru copiii noștri vocaliști. Datele vor fi anunțate ulterior. Vom mai avea și masterclass de pian în tot acest an. Deci sunt masterclass-uri care vom încerca să facem cât mai des, să aducem încoace posibilitatea copiilor ca să nu ei să plece peste hotare, să plătească. Masterclass-urile sunt gratuite. Noi lucrăm gratuit, că suntem o fundație de caritate. Deci eu sunt foarte mândră că avem și profesori și am și prieteni și colegi care sunt dispuși să ajute fundația, dar că avem și așa copii talentați cu care este o plăcere să lucrăm. Alexandra, te văd așa foarte luminoasă. Da, sincer. M-au iluminat copiii. Da, da. Ești. Da, este adevărat. Te simt așa liniștită și fericită. Absolut. Pentru că ești. Da, absolut. Sunt în elementul meu, da, cum să zic. Sunt acasă, sunt cu ai mei, de ce să fiu tristă? Mulțumim tare mult pentru că ai acceptat invitația, da, și ai fost alături pentru invitație, Doina. Îmi pare foarte bine că ne-am văzut și sper foarte curând să ne revedem. Ne mai vedem numai decât.